Iosua 11 cu 15. Iată ce ne spune cuvântul Domnului. Iosua a împlinit poruncile date de Domnul, robului său Moise, și de Moise lui Iosua. N-a lăsat nimic neîmplinit din tot ce poruncise lui Moise Domnul. Amin. Amin. Așa cum stăm, te rugăm Domnul. Mulțumim, Doamne, pentru un zi. Mulțumim că avem viață, mulțumim că avem sănătate și înainte de orice, mulțumim că avem mântuirea Ta. Doamne, mulțumim că suntem aici, în urma lucrării Tale, mulțumim că Tu ne-ai deschis ochii, mulțumim că Te-am văzut, mulțumim, Doamne, că Te-am primit și mulțumim că până astăzi ne-ai ținut lângă Tine. Doamne, Te rugăm să Te țin totdeauna lângă Tine. Mulțumim pentru cei care sunt astăzi de aici și se pregătesc pentru botez. Mulțumim, Doamne, pentru ei. Știm că nu este lucrarea lor, ci este în întregime lucrarea Ta. Te rugăm, Doamne, să fii cu ei, să fii cu familiile lor. Am dorit tare mult, Doamne, umblarea lor, viața lor, tot ceea ce ține de ei. Să transmită faptul că Tu locuiești în ei. Am vrea, Doamne, ca și alții să se întoarcă la Tine prin ei și prin noi. Mulțumim pentru cuvânt. Te rugăm, Doamne, să ne dai multă înțelepciune de sus, să putem înțelege, să putem trăi, să putem iubi, să Te iubim pe Tine, Doamne. Asta avem în fiecare zi din viața noastră. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Dacă m-aș fi ridicat cu 5 minute mai devreme, cred că v-aș fi spus că, deși prelungi de vreo 17 ani, e prima slujbă de botez la care particip. Ei, acum vreo câteva minute m-am prins că, de fapt, e a doua. Am mai fost la o slujbă de botez, în grad, la stații de acolo. Mă bucur să vă văd după 7 ani, de câțiva dintre dumneavoastră, și m-am tot gândit ce să spun la o slujbă de botez. Acum 21 de ani eram și eu acolo, împreună cu soția mea, ne-am botezat exact în aceea zi. Era la biserica Emanuel, zicem noi acum din Oradea, biserica numărul 2, pe vremuri, eram de 160 și ceva. Și emoții cât în cafe. Sunt convins că știți despre ce vorbesc. Dar emoții din alea așa serioase, că abia mă țineam pe ale mele picioare. Țin minte de atunci că nu mai țin minte nimic ce s-a întâmplat atunci. Decât că m-am dus, m-au botezat, fratele păstor care m-au botezat este fratele Florin Negruț, fratele de corp a fratele Paul Negruț. Pe vremea aceea mi era profesor de matematică la liceul Baptist și de emoții m-a dat cu cap, m-a scăpat, m-a dat cu cap de baptistie. Și am simțit adevăratul impact ce s-a întâmplat. Dar vreau să revin asupra emoțiilor, care probabil vă vor împiedica să țineți minte o grămadă de lucruri care se întâmplă astăzi aici. De aceea am ales un text foarte scurt. Da? Iosua 11 cu 15. Și mai zic o dată. Iosua a împlinit poruncile date de Domnul, robului său Moise și de Moise lui Iosua. N-a lăsat nimic de împlinit din tot ce poruncise lui Moise Domnul. Toate poruncile Domnului. Toate trebuie împlinite. Și dacă ar fi să las un mesaj celor 1, 2, 3, 4 de acolo, le-aș spune atât. Împliniți toate poruncile Domnului. Nici mai mult, nici mai puțin. Câte sunt poruncile Domnului? E, aici e problema mai mare. Că dacă ne apucăm să citim un Vechiul Testament, dăm peste o grămadă de porunci. Da? Tot Vechiul Testament este plin de porunci. Ei, dacă mergem la esența poruncilor, la Exod 20, știm că sunt 10. De la multele porunci, că nu știu nicio câte sunt, un evreu din ăla să avea sigur ar ști, la cele 10 e un drum destul de lung. Dar cele 10 pot fi urmărite, măcar. Și ca să fie lucru mai ușor, dacă trecem în Noul Testament, Domnul Iisus însuși ne spune că toată legea și prorocii, până la urmă, se rezumă la câte? La două. Una care ține de ascultarea Domnului, de dragostea față de Domnul și apoi cealaltă care ține de iubirea față de semeni. Deci fie că numărăm o grămadă de porunci, fie că numărăm 10 porunci, fie că numărăm două porunci,
Și aici cred că Scriptura ne lasă libertate să numărăm fiecare cât vrea. Că-s două, că-s 10, că-s mai multe, mai puțin de două porunci. Și până la doi putem număra cu toți. Două porunci, dacă ne spune Domnul că trebuie ținute, atunci trebuie ținute, da? Toate poruncile Domnului trebuie păzite. Câte? Două, să ne ajute Domnul. 10, să ne ajute Domnul. Mai multe, să ne ajute Domnul. Dar toate. Aș vrea să vă mai las încă două texte care țin o legătură strânsă cu cel pe care vi l-am citit înainte. Spune textul 19, Deuteronom 19 cu 9. Să păzești și să împlinești toate aceste porunci pe care ți le dau astăzi, ca să iubești pe Domnul Dumnezeu tău și să umbli totdeauna pe căile Lui. Cuvântul Domnului. Toate poruncile și două lucruri aici pe care ți le dau astăzi, ca să iubești pe Domnul și să umbli întotdeauna pe căile Lui. Întrebare pentru toată lumea, dar mai cu teamă pentru cei care se botează astăzi. O întrebare pe care mi-o pun și eu astăzi, pentru că țin minte, acum 21 de ani, când eram foarte aproape de a ajunge în apă să fiu botezat, îmi trecea un singur gând prin minte, dar revenea. Mă minunam unde sunt acolo. Știam ce caut acolo, dar nu venea să cred că-s acolo. Am dreptate sau am dreptate? Și tot gândindu-mă eu unde sunt acolo, mă gândesc acum, la 20 ceva de ani, că înainte de acea clipă a botezului, când mă tot întrebam și mă minunam unde sunt acolo, mă mișcasem între două extreme. Pentru că sunt din familie de credincioși. M-au dus părinții la biserică și de drag, și cu forța, și cum au știut ei să mă duc. Eu am făcut ce am crezut de cuvință de la înălțimea vârstei mele de atunci, a 14-15, la 16 ani m-am botezat. Și făceam tot ce îmi stăteam putere să nu mă duc la biserică. Dar mi-era jenă să-i supăr pe părinți, așa că de voie, de nevoie mă duceam. Ăsta era compromisul pe care îl găsesem eu în capul meu. Să nu fac necazul. Să nu-i supăr pe părinți, mă duc cu ei, dar la biserică fac eu ce vreau. Da? Și făceam exact ce vreau. Și făceam cel puțin un lucru. Stăteam și ascultam predica, numai ca să am ce comenta. Și credeți-mă, comentam, derupeam. Și în timpul predicii, și după, și după aia. Asta am făcut. Alte ori, mă apucau remușcările. Și tare mult aș fi vrut să-L iubesc pe Domnul, așa cum îl iubeau alții pe Domnul. Pe vremea aceea, la Biserica Emanuel din Oradea, se făceau botezuri destul de des. De două ori pe an, cam așa, cel puțin o dată pe an, dar așa, la grămadă. 160-170 ceva de oameni se botezau. Și îmi doream în clipele mele de remușcare, da, încă nu cunoșteam pe Domnul, să-L iubesc pe Domnul cum îl iubeau cei care spuneau că-L iubesc și se pregăteau să meargă să fie botezat. Și vă spun, era o ciudă mare de tot, tare de tot, că nu-L pot iubi și eu pe Domnul. Așa. Și vorbeam cu unii cu alții. Aveam colegi care mă pistonau la cap tot timpul, la liceu. Măi omule, dar pocăiește-te și tu. Și, din nou, două atitudini. Fie îi trimiteam în treaba lor, fie spuneam, Doamne, nu pot să-L iubesc pe Domnul, mă înțeleg? Nu pot. Și știu că știți că aveam dreptate. Înainte să-L cunoști pe Domnul, nu poți iubi pe Domnul, nu te poți căzni, așa, dintr-o dată, te trezești dimineața într-o pată mai bună, data de astăzi, eu vreau să-L iubesc pe Domnul. Nu-i chiar așa, ar fi ușor, ar fi, am fi aici 300 să stăm, să intrăm în apă. Dar nu e așa. Nu e așa. Dar n-aș știu nimeni să spun atunci, versetul din Deuteronom 19 cu 9. Să păzești și să împlinești toate aceste porunci pe care ți le dau astăzi, ca să iubești pe Domnul și să umbli totdeauna pe căile Lui. Nu știu unde nu l-am văzut, că de citit citeam Scriptura. Nu l-am văzut pentru că nu pricepeam Scriptura, de aia n-am văzut. Dar dacă cineva este astăzi de aici, așa cum am fost eu acum 20 ceva de ani,
Neștiind de ce nu-L poate iubi pe Domnul, răspunsul este aici. De ce? Pentru că nu păzim poruncile. Da? Și poruncile nu se păzesc, așa, din trei în trei porunci. Sau opozită prima, după aia patrea, după aia pe-a cincea, tot sărim unele, de obicei alea care nu le convin. Nu? Dar ne spune cuvântul, dacă vrem să începem de undeva, atunci să începem de la porunci. Acum, prin natura slujbei mele, mă întâlnesc și vorbesc cu o grămadă de oameni. Și unii sunt nepocăiți. Și mă întreabă, ce să fac? Te văd pe tine, da? Mergi la biserică de o grămadă de ani. Și eu vreau să mă duc. Ce îi spui? Îi spunem, omule, începe să păzești poruncile. E greu să-i spui unui om care nu cunoaște pe Domnul câte porunci să păzească, că tendința naturală este să le respingă pe toate. Dar putem începe de undeva și este o lecție foarte importantă pentru noi, pentru că o să mai puteamă pentru cei care se botează astăzi. O să vă întrebe oameni. Și să dea Domnul să vă întrebe la grămadă, să stea la coadă oameni să vă întrebe ce s-a întâmplat cu voi de sunteți în haine albe astăzi și de vreți să rămâneți întotdeauna lângă Domnul, cum mărturisiți. Și să le puteți spune. Ce să facă și ei? Să păzească ce? Poruncile? Câte? Toate? Ale cui? Ale Domnului. Ca să poată face ce? Două lucruri. Ne spune cuvântul aici. Să iubești pe Domnul și să umbli întotdeauna pe căile Lui. Dacă cineva nu știe cum să iubească pe Domnul, să păzească poruncile. Dacă cineva nu știe cum să umble cu Domnul, să păzească poruncile. Nu trebuie să căutăm, nu vreau să dau vina pe alții, dar țin minte că de multe ori așa mi se spunea că trebuie să iubim pe Domnul, să umblăm după Domnul. Ca și când trebuia să găsim noi așa între coastele noastre pieritoare un sentiment din ăsta care să înflorească dintr-o dată. Nu! Nu! Nu avem de unde. E dragoste față de Domnul, e adevărat. Dar asta crește. Asta crește. Și cine e însurat știe despre ce vorbim. Că într-un fel este dragostea mai multă însurătoare, într-un fel este când te căsătorești, într-un fel este după. Crește. Dacă nu crește, faci cea mai grea. Așa și dragostea față de Domnul. De unde începe? Culmea. Dragostea față de Domnul și umblarea împreună cu Domnul nu începe de la un pachet de sentimente pe care le măcăsesc eu să le nutrez în dreptul inimii mele, da? Că n-am de unde să le spun. Nu există. Omul se naște păcătos și dacă nu îl mântuie Domnul, păcătos moare. Cum să-L iubească pe Domnul? Cum? De-aia credem pe cei care spun, nu știu de unde să încep. Nu pot să încep, că nu simt nimica. Nu e nicio problemă. Că nu ne zice Scriptura, simțiți iubire față de Domnul. Ca să-L iubiți pe Domnul și să umblați întotdeauna pe căile Lui. Da? Nu zice. Spune aceste porunci. Toate aceste porunci. Să le păzești și să le împlinești ca să iubești pe Domnul și să umbli întotdeauna pe căile Lui. Bun. De ce? Da? Două întrebări astăzi. De ce să fac aceste lucruri? De ce să împlinesc toate poruncile? Pe lângă acest răspuns inițial. Și cum să împlinesc toate aceste porunci? De ce să împlinesc toate poruncile? Și cum să împlinesc toate poruncile? Și o să aveți material, carne de tun pentru cei care o să vă întrebe, pentru că sigur o să vă întrebe. M-au întrebat pe mine, nu scăpați nici poruncile. Dea Domnul, să nu scăpați și să vă întrebe cât mai mult. De ce? Și cum? Avem în cuvântul Domnului câteva, da? Nu cred că o să trecem prin toate, câteva răspunsuri la întrebarea de ce. De ce să împlinim toate poruncile Domnului? Mai întâi, Psalmul 19, poruncile Domnului sunt curate și luminează ochii. Păi, de ce să păzesc toate poruncile? Ca să am sfințenie și să am călăuzire. Simplu, să am sfințenie, fără de care nu mă poate vrea Dumnezeu, ne spune Scriptura, și să am călăuzire. Câți nu ne întreabă ce să fac ca să fiu sfânt? Noi, hai să fim serioși, de câte ori ne întrebăm ce pot să fac să cresc în umblarea cu Domnul, să cresc în sfințenie. Și de multe ori ne căznim să găsim răspunsuri în Scriptură
și bine că ne gădăm să găsim răspunsul în Scriptură, dar înseamnă că citim Scriptura, dar în răspunsul e mult mai limpede, dar te gândim la aceste porunci. Poruncile Domnului sunt curate și luminează ochii. Dacă le identificăm, le trăim, le păzim, le primim, atunci sigur vom avea sfințenie și călăuzire. Din nou spun, nu trebuie să ne căzim noi să fim mai sfinți decât suntem. Că nu avem cum. Sfințenia nu e o, așa, ca un bidon în care punem un pic de sfințenie și îl cărăm cu noi. Nu, sfințenia o crește Domnul în noi. Noi cu de la noi putere nu putem umfla cu nimic. Dar dacă vrem să crească sfințenia pe care Domnul ne-o dă nouă, atunci trebuie să păzim toate părintele lui. Dacă vrem să avem călăuzire, la fel, țin minte că pe vremea când eram la liceu, înainte să mă întorc la Domnul, dar și înainte, mergând la biserică, așa era atunci, acum 23 de ani, lumea era extrem de preocupată de realitatea călăuzirii. Eram tânăr, eu atunci erau o grămadă, alții tineri în jurul meu și toată lumea mergea la biserică. Se țineau tot felul de predici, prelegeri, imediat o revoluție, despre călăuzire. Și atunci când mă gândesc, Doamne, câte auzeam despre călăuzire și câte multe nu erau din Scriptură sau erau pe lângă. Am rămas atunci cu impresia, multă vreme, că tot așa, trebuie neapărat să cauți anumite experiență cu Domnul și atunci, sigur, o să ai călăuzire. Poate ei vă constata unde am fost eu, așa era. Și țin minte că eram cu câțiva colegi, asta după ce ne-am întors la Domnul, și ne adunam dimineața să ne rugăm. Proaspăt convertiți, era o cămăruță acolo la liceu, ne strângeam acolo și ne rugam, așa cum știam noi. Și nu aveam impresia că se umflă, ce știu, depozitul de călăuzire din viața noastră. Nu căutam unde trebuie. Nu căutam unde trebuie. Nu știam că trebuie să împlinim toate poruncile Domnului ca să avem călăuzire. Vrea cineva călăuzire? Să împlinească toate poruncile Domnului. Vrea cineva sfințenie? Să împlinească toate poruncile Domnului. Care este găsit aici și numai aici, adică în Scriptură. Nu care cumva să le căutăm altundeva. Sfințenia și călăuzirea nu-i de găsit la alții, nu-i de găsit dincolo de, ce știu, de gardul bisericii, e de găsit în Scriptură. În Scriptură și numai în Scriptură, deci sunt toate poruncile Domnului. Noi, de ce să împlinim poruncile Domnului? Psalmul 25 cu 10. Cărările Domnului sunt înturare pentru cei ce păzesc poruncile Lui. Ca să știm ce este aceea înturare. De aia, să fie toate poruncile Domnului. Acum, noi nu trăim într-o lume în care neapărat să ne fie testată capacitatea de a întura bătăile altora. Că mai mult Domnul s-a avut bătaie, așa lumea în care trăim. Dar nu ne persecută nimeni, nu se vine cu bâta după corp, ne dea exact în creștetul capului, sau nimeni nu umblă după noi să ne, ce știu ce să facă, să ne arunce în temniță, pentru că facem ce facem. Nu, au fost astfel de vremuri și dacă este să credem ce ne învață istoria bisericii, vor mai veni. Nu vreau să scriu pe nimeni, dar așa arată istoria până la noi. Dacă o să modifice Domnul după un alt tipar de aici în pace, asta este numai problema Domnului. Dar, repet, dacă istoria se mișcă, cum s-a mișcat până acum, vor mai veni zile de privare. Dacă vrem să știm ce este aceea înturare, trebuie să păzim și toate poruncile Domnului. Cum să fiu eu îndurător față de alții, dacă nu pricep că este Domnul îndurător față de mine? Și acum, din nou, întrebarea este direct pentru cei patru, dar nu care cumva ceilalți să nu ascultăm. Când ați priceput mila Domnului prima oară? Când ați priceput îndurarea Domnului prima oară? Ca să nu arăt cu degetul către mine, dar să arăt către mine. Fiind minte, înainte să mă întorc la Domnul, eu m-am întors la Domnul pe 29 septembrie 1991. Cu două, trei zile înainte, simțeam că nu mai pot. Simțeam că dacă nu mă duc și îl mărturisesc pe Domnul, crac, da? Literalmente, crac.
Pentru că nu înțelegeam ideea de îndurare. Nu trebuia nimeni să mă pună să crap acolo. Dar așa simțeam eu. Nu pricepeam ce înseamnă mila și îndurarea Domnului. Nu pricepeam ce înseamnă același lucru care să trăiască în mine. Și apoi să-l dau și eu altora. Vrem să știm ce înseamnă îndurarea Domnului? Să păzim toate poruncile. Și mare îndurarea Domnului de vreme ce suntem tot aici. N-am vrut să spun, nu era planificat, o să spun. Acum 2 ani de zile eram în spital la Bebrete. Așa s-a întâmplat. Fiecare, la un moment dat, ajunge de acolo. A fost o operație, am stat 4 zile și lângă mine, un tânăr exact de vârsta mea. Atunci aveam 35 de ani. Nu 35 de ani. Da? 3-4 ani. Eu cu problema mea, el cu problema lui. Amândoi la cuțit. Ne-am dus o zi mai devreme să ne pregătească medicii. Așa. Ce faci? Băi, uite ce fac eu, ce fac eu. El era medic stomatolog, da? Un foarte bun medic stomatolog de altfel, implantolog, chirurg, așa mai departe. Și vorbim noi doi acolo, tot vorbim și tot vorbim. Când stai în spital, lângă un om, nu știu cum să vă explic, se leagă un fel de legătură mai aparte, da? Că dacă aș fi stat cu el pe stradă 3 zile, cred că l-aș fi uitat. Acum, câteva zile, sunt trecută, aflu că nu mai este. Murise de ceva luni, de zile, am murit pe 7 noiembrie anul trecut. Habar n-am avut. M-am dus la dentistul meu, care mă anunță că tot îmi spun niște mătele, așa, și zic, a, Ovidiu, îl sun pe Ovidiu. Ăsta mă rezolvă. Și, din vorbă în vorbă, îi zic că dentistul meu, dar nu mă spărază. Și zic, Ovidiu Fodor, ceva răzut. Stau bine pe scaun. Stau foarte bine pe scaun. Ovidiu a venit. Ovidiu a venit. Nu vă spun cum m-a pocnit vestea respectivă. Acum, suntem oameni care cunoaștem pe Domnul și altfel înțelegem oameni, da? Dar din câte știu eu nu-l cunoșteam. Dar faptul că un om de vârsta ta aparent nu face nicio problemă. După confirmări și confirmări, că n-are nimic, se duce într-un an de zile, încep să spun întrebarea asta. Mare este îndurarea Domnului de vreme ce suntem astăzi de aici. Noi o înțelegem asta. Haideți să împlinim toate poruncile Domnului ca să vadă și alții în noi că mare este îndurarea. Psalmul 119 cu 98 oferă un alt răspuns la întrebarea de ce să împlinim toate poruncile. Poruncile tale mă fac mai înțelept decât vrăjmașul meu. Noi, din câte știm, nu prea avem vrăjmași. Repet, nimeni nu stă cu ciomadul, cu gheada, să ne croiască pe spinare, cum tinele astea. Și totuși, dacă n-ar fi nimeni care să stea să ne fundească, noi știm că Satan stă. Și are Scriptura o imagine care câteodată se ridică așa, fără o măciucă pe cap. Satan, care este gata să ce? Să ne mângâie frumos pe creștere. Să ne înghiță. Este gata. Răgnește ca un leu. Noi nu mai avem lei să vedem cum răgnește un leu, dar dacă țin minte ceva, de când mă ducea tata la grădina zoologică din Oradea, care este destinsă astăzi, din păcate, în minte leul. Când deschidea gura și scotea sunetului caracteristic, înghețau oasele. Este doar o imagine despre Satan. Dar dacă vrem să fim mai înțelepți decât o ființă care e în stare să facă atâtea rele că nu putem noi număra, atunci, să facem bine, să prezint toate poruncile Domnului. Când mergea la război, David întreba pe Domnul, când ieșim noi pe stradă, întrebăm, noi, pe Domnul, îl întrebăm ceva pe Domnul, îmi face bine să ne învățăm să facem acest lucru din nou și din nou. Să ne ajute Domnul să fim mai înțelept, păzind, toată Domnului. Apropo de fratele păstor și cum noi lucrăm în aceeași instituție. Și știe prea bine că la noi la universitate vin o grămadă de oameni care ne oferă
atât de complexe, încât generalmente te apucă somnul. Cum să fii înțelept? Da, acolo niște rețete de tendoare. Scriptura are una singură și bună. Păzește toate poruncile Domnului. Cine vrea să fie înțelept, să facă bine, să păzească toate poruncile Domnului. Domnul să ne ajute. Isaia 48:18. Un alt text care ne răspunde la întrebarea de ce. De a-i fi luat aminte la poruncile mele, atunci pacea ta ar fi fost ca un râu. Pace. Cine nu vrea pace? Arătați-mi omul care nu vrea pace, probabil vor fi și din aceea. Că sunt oameni, nu știu, nu dar sunt normal pe lumea. Dar cine nu vrea pace? Pace socială, da? Să nu te bați pe stradă la aproape de tău. Pace politică. Să nu se mai ciondănească. Cine se ciondănește la televizor toată ziua? Pace cu mine însumi. Pace cu mine însumi. Aia e cel mai greu de obținut. Înainte să-L cunoaștem pe Domnul, aveam noi pace cu noi însumi? N-aveam. Problema este, nu că nu aveam, habar n-aveam pe vremea aceea când n-aveam pace cu noi însumi. De aceea n-aveam probleme. Dar când am început să-L cunoaștem, să înțelegem cuvântul, s-a întâmplat ceva acolo în noi. Dacă n-ați fi dorit pacea Domnului, ați fi fost astăzi de aici? Nu! Nu omul, dacă e bine mersit cu propria lui persoană, de ce să meargă să se împace taman cu Dumnezeu? Ne trebuie pace. Dar nu neapărat pacea aceea care le pune pe cale. Ei tocmai au primit. Și mare bucurie au primit. Dar pacea aceea care ne ține întotdeauna lângă Domnul, pacea aceea care mă lasă să mă pun și să ador în pace. Acum, cine n-are somn noaptea, știe ce bine este Domnul noaptea. Dar nu poți dormi bine dacă n-ai pace. Și pacea asta nu trebuie să fie oricum. Are cuvântul Domnului pentru noi un standard al păcii. Pacea se măsoară într-un fel. Și spune aici cuvântul Domnului. Pacea ta ar fi fost ca un râu. Ceea ce înseamnă că pacea noastră trebuie să fie ca un râu. Nu oricum. Nu ca și așa, un pâriaș în care dacă ajungi din greșeală să calci, gata. S-o vedam cu pâriașul. Nu ca o streașină care curge sau nu curge. Pacea trebuie să fie ca un râu. Și cine a văzut un râu în viața lui și a văzut fiecare, știe ce vrea să spună. Această foarte frumoasă imagine. Într-un râu poți să arunci piatră câte vrei, să ce se întâmplă? Egal cu zero. Râu rămâne, curge. Ca să ajungă de viezi un pic, apoi trebuie să arunci la piatră în râul ăla de ți se atrez. Iar de oprit, îți trebuie ingineria acolo cu tânca. Dar în mod normal, un râu nu se mișcă dacă arunci ceva. Imaginea aceasta Scripturii este atât de frumoasă. Pacea noastră trebuie să fie ca un râu, indiferent ce se întâmplă. Cade un necaz direct în capul nostru, nu-i nicio problemă. Pacea Domnului continuă să curgă prin noi. Vin două necazuri peste noi. Nicio problemă. Pacea Domnului trebuie să continuă să curgă prin noi. Vin 10 necazuri. Vine o tonă de necazuri. N-are niciun fel de importanță. Pentru că pacea Domnului trebuie să continue să curgă în noi. Întrebare. Sper că nu e de baraj. Cum arată pacea noastră? Aia cu noi nu. Pacea pe care Domnul ne-o dă. E ca un filicel de apă în care, dacă se împlântă un necaz, a secat, sau este ca un râu care curge și curge și curge, indiferent câte pietre, adică tălea, necazul, deșartă, alții în el. Iar pacea nu poate să fie ca un râu decât dacă ascultăm, împlinim și pădim toate poruncile Domnului. Domnul să ne ajute să facem acest lucru.
A doua întrebare, și a treia mai scurtă. Cum să împlinim toate poruncile Domnului? Cum putem noi, practic, să împlinim toate poruncile Domnului? Avem aici trei răspunsuri în cuvânt. Eu am găsit trei, dar trebuie să mai multe, poate mai mult. Împlinirea poruncilor lui Dumnezeu trebuie făcute cu tot ceea ce suntem noi. Cu rațiunea noastră, cu gândirea, cu sentimentele, cu voința. Și dacă v-ați întrebat acum multă vreme, unde știu, viața are Scriptura cât un verset pentru fiecare facultate psihică pe care mi-a dat-o Domnul. Psalmul 119:15. Mă gândesc adânc la poruncile tale. Asta înseamnă că ne putem antrena gândirea, ne putem antrena propria rațiune. Să iubim pe Domnul mai mult. Să învățăm să păzim poruncile. Cum să păzim toate? Antrenându-ne rațiunea. Nu lăsând-o să păzească. Am o meserie care mă ține pe scaun. Mă ține pe scaun o grămadă de vreme. Și dacă aș vrea să rămân pe scaun 24-24, acolo aș dormi, acolo aș mânca, acolo mi-aș face viață. Pe scaun. Aș putea. Dar simt uneori că mă rup din 10 locuri ale coloanei. Așa că mă mișc, să fac exerciții. Dacă n-aș face, aș fi fiască. M-ar aduce cu tare aici. Și cu rațiunea e la fel. Mi-a dat Domnul gândire în cap. Dacă nu o folosim, se blegește pur și simplu. Se face praf. Cine vrea să împlinească toate poruncile Domnului, să-și antreneze rațiunea, că se poate. Mă gândesc adânc la poruncile tale. Îmi mișc rotițele minții mele cât pot de bine, cât pot de des, cât pot de adânc, ca să cunosc să împlinesc să păzesc poruncile Domnului. Să ne ajutăm să nu fim leneoși, da? Și să dorim să ne mișcăm mintea, să-L cunoaștem mai mult pe El și poruncile Lui. Psalmul 121:1. Ferice de omul care are o mare plăcere, mare bucurie pentru poruncile Domnului. Întrebare. Și acum nu vorbesc cu cei patru, că la ei sunt clar. Ceilalți. Când am simțit noi în ultima oară o mare bucurie, o mare plăcere. Ia pe aici. Dreptului coșul pieptului. Să se poate simți. Împlinim poruncile Domnului. Când? Nu ridicăm mâna că surprizele sunt de proporții. Cum va fi? Dar ne putem antrena propriile sentimente. Vrem să ne bucurăm în Domnul? Cine nu vrea? Ne zice credincios creștin și nu vrea. Nu-i credincios cel care nu vrea să iubească pe Domnul cu bucurie. Vrem să fim bucuroși în Domnul, atunci, simplu, să păzim toate poruncile Lui, crească Domnul. Voința, Psalmul 48, vreau să fac voia ta Dumnezeu și legea ta este în adâncul inimii mele. Vreau să fac voia ta Dumnezeu. Când, din nou, nu cu cei patru, când ne-a trecut ultima oară prin cap această dorință? Dar nu așa, s-a trecut acum în jumătate de secundă sau și mai puțin, s-a și dus. Când am vrut ultima oară cu adevărat să împlinim toate poruncile Domnului. Când ne-am pus la Scriptură și am săpat cât am fost noi de atât să găsim porunci și apoi, după ce ne-am găsit, să le ducem. Unde trebuie să le ducem și să le punem în practic? Când? Dar se poate. Poruncile Domnului trebuie și pot fi împlinite. Cu rațiunea noastră, cu sentimentele, cu voința noastră. Domnul să ne ajute să ne potelim și gândirea, și trăirea, și trăirea. Să putem împlini toate poruncile. Împlinirea poruncilor Domnului în al doilea rând trebuie făcută știind că s-ar putea să nu aibă rezultate imediate. Asta e o lecție pe care dacă o spui celui care nu cunoaște pe Domnul, face ce vreau pe Domnul și pe mine. Dar trebuie să o știe. Și probabil cel mai important exemplu aici este David, care a ascultat de Domnul și a devenit împărat o grămadă de astăzi. A auzit Domnul acum, pe Samuel, și tot departe în timp, după ani și ani, a ajuns David împărat. De era în locul lui David, mă nu știu ce aș spune, dar mai mult ca sigur, cunoscându-mă,
aș fi făcut eu ceva, găsesc pe Samuel că-l descop. Măi, omul lui Dumnezeu, da. A, apropo, da. Trece timpul și eu nu mai vă duc să mă fac împărat. Care-i treaba? Poruncile trebuie venite știind că răspunsul vine să ne ajute Domnul să nu uităm acest lucru. De aceea ne rugăm. Ne rugăm pentru cei care ne rugăm pe Domnul. Nu e ușor să vedem așa de rugată în timpul. Să nu încetăm niciodată să ne rugăm pentru cei care nu vreau să să ajungă și ei că sunt exact și de acolo putem să treacă să rugăm pe Domnul. În ultimul rând, întâlnirea poruncilor Domnului trebuie să fie de plină. De plină. Chiar dacă totul pare fără noi. Întreba. Nu vi s-a întâmplat să citiți Sfânta Scriptură și să știți sigur, dar nu așa oricum, sigur, sigur, că de v-ați spus ceva să vă tăiați mâna stângă sau dreaptă, dreaptă, ați spus mâna mea. Să știți sigur că Domnul vă cere ceva. Și totul să nu facem. Că nu facem. Că nu mai spus din de ce? Pentru că nu mi se părea logic. Ce chestie e șansa, Doamne, mă pui să fac cu tare lucru, dar n-are nici încerciuri, nici coadă, n-are cap, n-are sfârșit. Nu pricep. Și decât să mă duc să-l fac, mai bine stau și îmi găsesc scuze. Asta ne pricepem, avem viitor. Dar e un exemplu în Scriptură, care ne spune așa. Cucerirea Ierihonului a fost rezultatul întâlnirii porunci care nu avea niciun fel de noimă, dar deloc. Gândiți-vă la evrei, s-au dus după ce ani de ani s-au venit cu stabia în mână, să cucerească o cetate care avea ziduri de puteai construi case pe el. Da? Și Domnul ce le spune? Na, acum, popor al meu, după ce i-ați terminat pe tot, faceți bine, ascultiți-vă, săbile, sturitele, luați scuturile, și ne-am luat pe aia. Asta era logic, era normal. Eu să nu pot soldat de vreo atunci, eu cu ochii cât șerpe de aș fi stat, uitându-mă la cel, așteptând să vină porunca asta, pe una asemănătoare. Și porunca vine exact pe dos. Da? Gata. Săbiile în viață, suritele, nu știu unde se pun, puștile în rastăr, luați strâmbita. În colonarea, mergeți la cetate și ce? Înconjurați-o. Cântând! Acum, stucați-vă. Care dintre noi să fi fost atunci, n-ar fi zis? Păi, păi, după ani și ani, tot plin și de cicatrici, m-am bătut pentru Domnul. Da? Acum mă pune să-i cânt din drâmbită la coala zidului de unde cei de pe zid pot arunca cu ori ce fel de lucrări direct în capul meu. Ce cetate era Ierihon, totuși, gândiți-vă. Nu era ușor de trecut pe zidul ăla. Și de pe zidul ăla se putea arunca mai mult decât boace de gămălie. Să fim siguri de acest lucru. Și Domnul ne cere să plantească trâmbița în mână și încercuiți cetate. Ah, bine, hai, încercuiți cetate. Și ca să fie lucrurile și mai confuse, Domnul le cere ce? De șapte ori, de fiecare dată, în fiecare zi să se ducă să îndonare cetatea. Păi cred că, nu știu, bănuiesc, celor mai mulți le-au sărit capacele cu colo. Păi, Doamne, n-ajunge când mergem o dată și stăm așa cu inima cât un purice, să nu ne cade ceva în cap de la cei de acolo. De șapte ori, în șapte zile diferite. Să aibă timp să doarmă noaptea, să te mai înarmeze cu ceva polovare de mine, din vechi mie în cap. Și totuși, porunca nu s-a schimbat. A fost aceeași. Te iei, te duci, cânti și faci. În fondul cetății, dai acolo. Are logică. După capul meu nu are. Nici după capul evreilor nu are. Dar s-au luat și s-au dus. Le intrase în sânge acest exercițiu cu care ne vizim și noi. Domnul poruncește. Că înțelegem sau nu, noi, este cu totul altceva. Important este să facem. Să împlinim poruncile. S-au dus evreii și
și zidul a crăpat. A fost praf sau intrat fără nicio oprire. M-am gândit mult la acestele lanțurilor patru, în așa fel încât, după 20 de ani, să nu fie o situație în care spune eu acum, nu mai știu ce s-a întâmplat acum. În afară de faptul că am fost atât de bucuros, nu mi-e vorbeam în ainele ale. Și dacă ar fi să las ceva, ar fi acest lucru. Împlinit toate poruncile Domnului. Ca să îți plece ca pe Domnul, să îți plece la Domnul. Întotdeauna, auze, întotdeauna pe te iubi, chiar dacă poruncile Domnul să vă binecuvânteze, să vă dea o mânare frumoasă, împreună cu Domnul, și Domnul să se îndure de mine de tot.